Pace și bine tuturor! Vă salut cu bucurie din Biserica Sfântul Anton de Padova, din Bacău, România. Mă bucur astăzi să împărtășesc cu voi mesajul principal al Evangheliei acestei duminici. Dacă unii se grăbesc să spună că Iisus a anulat învățătura Vechiului Testament, evident că se înșeală. Pentru că, iată, în Evanghelia acestei duminici, Mântuitorul este foarte clar în afirmarea continuității, dar mai mult a desăvârșirii legii și profeților. Sfântul Apostol Paul scrie în scrisoarea către Galateni că rolul legii înainte de Iisus a fost unul pregătitor. Legea a fost pedagogul care i-a pregătit pe oameni pentru primirea lui Hristos. Astfel, prin lucrarea mântuitoare a Fiului lui Dumnezeu, noi am trecut de la supunere, adică lege, la înfiere, prin credință, de la starea de sclavi la demnitatea de copii și fii ai lui Dumnezeu. Dar ceea ce contestă Iisus în fragmentul Evangheliei de astăzi este așa numita dreptate a cărturarilor și farizeilor. Ce vrea să spună Iisus prin această expresie? Cărturarii și farizeii învățau că raportul dintre om și Dumnezeu este unul bazat strict pe observarea poruncilor în cele mai mici detalii. Făcând acest lucru, omul își câștigă meritul de a fi răsplătit de Dumnezeu. Dar care este pericolul unei fondări a raportului nostru cu Dumnezeu în acest fel? Pericolul este acela pe care l-a sesizat însuși Hristos, de a pierde esențialul. Iar esențialul constă în iubirea noastră față de Dumnezeu și față de aproapele. Pentru aceasta se cere o inimă. Nu putem să iubim fără inimă. Ei bine, a te concentra mereu pe practicarea și observarea legii poate să ducă la formalism. Poate să ducă la o practică devoțională de pietate lipsită de inimă, lipsită de sentiment, lipsită de emoții. Și dacă în exterior poți deveni impecabil în practicarea unei devoțiuni religioase, problema este aceea a lăuntrului nostru, așa cum Iisus însuși le va reproșa cărturarilor și farizeilor, spunând că în lăuntru lor sunt putrezi, urât mirositori, asemenea mormintelor. Formalismul vieții cărturarilor și farizeilor i-a transformat în ființe disprețuitoare, arogante, suspicioase și chiar ucigașe. Și știm că dreptatea lor era una a judecății și condamnării și nu a milostivirii și iertării. Acesta este motivul pentru care Iisus le cere celor care i-au ascultat învățătura despre fericiri să fie atenți, pentru a nu trăi o relație cu Dumnezeu și cu aproapele fără inimă, fără viață, fără bucurie, pentru că asta ar însemna implicit lipsa sărăciei în duh, a foamei și setei de dreptate, a blândeții, a milostivirii și iertării, a inimii curate, a păcii. Credința formală menține, întreține o conștiință formală și deci un raport formal, fără inimă cu Dumnezeu și cu aproapele nostru. Și Iisus în continuare exemplifică ce înseamnă desăvârșirea legii. Nu-i suficient să nu ucidem, trebuie să depășim mânia. Nu-i suficient să nu ne judecăm în tribunale, trebuie să ne iertăm. Nu-i suficient să nu comitem adulter, trebuie să avem grijă cum privim o femeie, cu ce gând, cu ce dorință. Nu-i suficient să nu jurăm, trebuie să fim simpli și sinceri în cuvintele noastre. Și încheie Iisus, cuvântul vostru să fie da, da, nu, nu. Ceea ce este în plus față de acestea este de la cel rău. Iisus ne cheamă să rămânem umili, simpli și sinceri, pentru că doar astfel ne putem împotrivi acelui mod de gândire
pe care îl promovează mentalitatea acestei lumi și care este interesată de putere, de celebritate și care disprețuiește sărăcia, umilința și simplitatea. Vă doresc tuturor o duminică binecuvântată!